interesant, atâtea interferențe culturale între nativii din America de Sud și cea de Nord. Poate o fi fost un contact între strămoșii care au găsit platoul și civilizația făuritoare de movile din America de Nord. Asta confirmă teoria podului Bering Land, draga mea. Americanii au fost colonizați de popoarele venite din Asia peste podul de pe coasta Alaskei. Acum înțelegi, Molly? E o teorie bună, dar nu este susținută de istoria orală a nativilor din America de Nord. Eu nu înțeleg. Ce-i cu grămada asta de pământ? E destul de simplu, băiete. După terminarea movilei șarpe din Ohio, generațiile următoare au mers în sud. La un moment dat au intrat în contact cu vechii aiarani, care apoi au venit pe platou și au construit această movilă. E foarte interesant, dar nu văd cum ne-ar putea ajuta asta să plecăm de pe acest platou blestemat. Ceea ce știm despre plecare provine din istoria aiaranilor și a strămoșilor. Dacă am ști de unde au venit, am putea găsi alte ieșiri. Istoria orală a nativilor din America de Nord. Wow! Acestea sunt povestitoarele, păstrătoarele vechilor povești pe care apoi le transmit. Adică niște cărți de istorie vii. Wamayok, toka awati mayo, ni pacha mama sutaro. Ce spune acolo? În timpul strămoșilor a trăit Auati, cel mai mare șaman ce a pus piciorul pe pământ. El a prezis râul focului, care a distrus pe strămoșii din orașul interzis. Unii strămoși au făcut foc și au aruncat în aer stânci pentru a îndepărta lava din oraș. A luat viața multor creaturi care trăiau în preajma vulcanului. Numai câțiva din urmașii lui Auati i-au ascultat vorbele înțelepte, că un foc de la strămoși va declanșa un foc și mai mare, care îi va nimici, înghițindu-i de vii. Wow! E o poveste bună de adormit copiii. Generație după generație, memoriile au transmis mai departe legendele vremurilor străvechi, pentru ca împărătesele să învețe din ele și să-și conducă popoarele cu înțelepciune. A sosit clipa ca poporul Aiara să cunoască o astfel de legendă. Strămoșii care locuiau în orașul interzis aveau daruri minunate, puteri speciale. Erau o societate foarte puternică, dar nu trăiau în armonie cu natura. Au crezut că întărâtând forțele naturii vor putea conduce lumea și lăcomia lor aproape i-a distrus. Orașul interzis a dispărut, îngropat pe vecie de aceleași forțe ale naturii pe care strămoșii au încercat să le controleze. Molly și Billy cred în legendele vechi. Îmi pare rău, Coia, dar vrem niște răspunsuri. Aiaranii nu se află aici de la începutul lumii. Poporul tău a venit aici la fel ca noi. Sunteți musafiri aici. Trecutul nostru nu-i treaba voastră. Molly are dreptate. Ați fost prieteni buni cu aiaranii. Nu vă voi minți. Strămoșii au fost cândva străini, la fel ca voi. De mult au locuit într-un oraș măreț, departe de aici.
Viața lor era liniștită și fericită, până în ziua în care oracolul a prezis venirea bărbilor roșii. Oracolul a spus că bărbile roșii ne vor invada teritoriul și ne vor distruge poporul. Prințesa și un grup restrâns au fost trimiși în junglă să se ascundă. Când au găsit platoul, au știut că au găsit un loc în care vor fi în siguranță. Menirea lor era să-și protejeze cele mai sacre obiecte și să fie purtătorii istoriei lor. Când au aflat că bărbile roșii au fost înfrânte, s-au putut întoarce în siguranță. Asta a fost cu multe generații în urmă. Dumnezeule, cred că bărbile roșii au fost cuceritorii spanioli conduși de Pizarro. Asta se întâmpla acum 500 de ani. Strămoșii au ajuns pe platou mult mai devreme. Am văzut rămășițele uimitoarei lor civilizații. Trebuie să fie evoluat pe parcursul a 1000 de ani. Voi vreți adevărul, dar aveți secretele voastre. Coia, mă tem că oracolul s-a adeverit. Bărbile roșii au venit și au schimbat totul. Exact de ce ne temeam. Îmi pare rău, e o parte tristă a istoriei. Dar atunci, ceea ce ne-ai spus tu indică faptul că există două căi de ieșire. Una construită de strămoși în orașul interzis, pe care nu ne-o puteți arăta, și alta, cea folosită de strămoșii voștri pentru a ajunge pe platou. Nu mai e, acea cale a fost ascunsă de zei. La scurt timp după ce au venit a avut loc un cutremur. Muntele în care se afla calea s-a prăbușit. Wow! Dar ce este locul ăsta? Se numește Fântâna Pacarina. Aici mă aducea mama pe vremea când eram prințesă și îmi povestea foarte multe despre poporul meu. Asta e fântâna! Urcon s-a înșelat! Ăsta este un loc sacru! Nu e un loc sacru, dar e unul special pentru mine. Vin aici pentru că mă simt mai aproape de mama, o mare împărăteasă. Vorbele ei mi-au ajuns la suflet și când sunt aici mi le amintesc mai bine. Știu ce vrei să zici. Și eu încerc să-mi amintesc ce a spus tata, dar uneori nu mi-amintesc nici măcar vocea lui. Poate acest loc te va ajuta să-ți amintești și să-i auzi iar vorbele. Înțelepciunea lui e în tine. Nu e. Nu sunt deloc înțelept. Credeam că am un dar aparte care m-ar fi putut ajuta să-l găsesc pe tata. Dar n-am făcut decât să-i pun în pericol pe Matahală și Summerlee. Poate n-ai putut face ce ai vrut pentru că n-a sosit clipa. Exact așa spunea și tata. Toate lucrurile se întâmplă la vremea lor. Noi credem că zeii au un plan pentru fiecare din noi. Azi cred că au avut alt plan pentru tine. Ei bine, cred că cel mai bun lucru e că l-am salvat pe Matahală și am lăsat râul să curgă. Ai dreptate, este un loc cu totul special. Poți veni aici ori de câte ori vrei. Te va ajuta să-ți amintești vorbele tatălui tău și să înțelegi că ești totuși aparte. Ai multă înțelepciune, dar ai multe de învățat. V-am spus multe despre lumea noastră.
Sperând că veți folosi corect informațiile, viitorul e în mâinile voastre. Să nu ne dezamăgiți! Nu știu ce-i cu mine, dar am o foame de lucru. Cred că acum sunt în creștere. Oh, cât mă bucur să te văd, dragă! Ah, ce bine arată! Mă bucur că profesorul se va face bine. Vreau să mai învăț multe despre plantele de aici și cred că va fi un învățător mult mai bun decât Urcon. De fapt, mă bucur că toți sunt bine. Nimeni nu a pățit nimic și râul și-a revenit la normal. Pentru prima dată în locul ăsta țignit, totul merge strună. Vino înapoi, mâncătorule de banane! Repede, Culver, să recuperăm sticla! Da, șeful, mai încet!